Vă salut, dragi privitori! Mulțumesc că ați ales canalul Vedete Live România. Liderul de la Kremlin a făcut acest comentariu într-o scrisoare adresată participanților la o conferință privind Tratatul de Neproliferare Nucleară, TNP, după mai bine de 5 luni de la declanșarea războiului său împotriva Ucrainei. Trebuie să începem de la faptul că nu pot exista câștigători într-un război nuclear și el nu ar trebui niciodată dezlănțuit, iar noi stăm pentru securitatea egală și indivizibilă a tuturor membrilor comunității mondiale, a afirmat Vladimir Putin. Cuvintele sale la forumul TNP au părut menite să dea o notă liniștitoare și să prezinte Rusia ca o putere nucleară responsabilă. Acestea au contrastat cu declarațiile anterioare ale lui Putin și ale altor politicieni ruși care au fost interpretate în Occident ca fiind amenințări nucleare implicite, într-un discurs din 24 februarie. În momentul în care a lansat invazia rusă în Ucraina, Putin s-a referit cu insistență la arsenalul nuclear al Rusiei și a avertizat puterile externe că orice încercare de a interveni, oricine ar încerca să ne împiedice, ar trebui să știe că răspunsul Rusiei va fi imediat. Și va duce la asemenea consecințe pe care nu le-ați mai întâlnit în istoria voastră, a afirmat Vladimir Putin la momentul respectiv. Câteva zile mai târziu, el a ordonat ca forțele nucleare ale Rusiei să fie puse în stare de alertă maximă. Războiul a ridicat tensiunile geopolitice la niveluri nemai întâlnite, de la criza rachetelor cubaneze din 1962, politicieni atât din Rusia, cât și din Statele Unite vorbind public despre riscul unui al treilea război mondial. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.